Salutare! În clipul de azi veți vedea un meci jucat în distrugătorul de tancuri suedez de tir 8 UDES 03, considerat de mine mai dependent de echipă față de alte tancuri și cu o precizie a tunului de invidiat. Referitor la tun, în acest tank am jucat cu cel de 10,5 cm, acesta putând da în medie aproximativ 390 de megi. Cu proiectilul standard poate penetra la aproximativ 288 de mm, cu cel premium la aproximativ 330 de mm. Consider că este chiar foarte bine, ținând cont că este un tank de tir 8. La începutul luptei m-am focusat pe centrul hărții pentru a atrage în inamicii care trec prin zona aceasta. Aici am informat aliații că artileria inamică se află în zona A6. Văd că aliatul LTG s-a poziționat foarte bine, spotând inamicii din zona respectivă, dar din păcate n-am apucat să trag în acel ISM, dar am reușit să trag în SMV CC67. Să tragem și în acest TD, fără blindaj. Vedeți cât contează să ai aliați care să știe să spoteze? Hopa, au apărut destul de mulți inamici în față. O să încerc să trag în tancul ușor AMX de la francezi și l-am nimerit. Cred că m-a spotat acel VK. Un dezavantaj cu care trebuie să te obișnuiești în acest tank este că odată ce e spotat, coatele din Siege Mod e destul de greoaie, durează aproximativ 2 secunde. Deci trebuie să te obișnuiești cu acest dezavantaj. O să insist în a mă focusa pe zona din centru, sperând că MT25 și T43 vor spota inamicii de pe dealul respectiv. Văd că a fost spotat tancul ARL V39, fiind un TD de la francezi. Da, știu că nu prea e corect din cauza faptului că am picat cu tancuri de tir 6, UDES 03 fiind de tir 8. Și bineînțeles am distrus eu acel ARL V39. O să mă mai focusez un pic pe aici, sperând că inamicii vor mai face greșeala să treacă prin centrul hărții. Aici am crezut că pot trage în SU, dar se pare că este după acele roci. Văd că nici în Skoda T40 nu pot trage, dar au tras aliații mei. Aici m-am mutat mai în față, deoarece nu vedeam acel FSV, nefiind în raza cercului meu galben. Iar acum este. Să vedem dacă pot trage în el. L-am nimerit, cam la limită. Văd că tancul UDES 03 în Siege Mod nu prea poate să urce acel deal cu spatele. Acum da. Încă o să mai insist pe centrul hărții, deși flancul din partea stângă nu prea arată bine. De asta și mă uitam în zona respectivă, așa că m-am hotărât să mă retrag. Din reflex m-am gândit să merg în zona aceasta, cam pe aici. Nu am vrut să fiu nici prea departe, dar totodată trebuie să insist în a ajuta pe aliații mei. După cum v-am spus, acest tank este dependent de echipă, iar dacă aliații mor, nu prea ai șanse. Nu că în alte tankuri ai avea șanse, însă în acest tank nu prea ai mai deloc, deoarece până ieși în Siege Mod e teroare. Dar are, după cum am spus, are o precizie chiar foarte bună a tunului. Și o viteză a proiectilului chiar foarte mare. 1380 ceva standard și 1500 cu cele premium. Dar am observat că nu prea ai nevoie să tragi premium, numai dacă ai în față tancuri cu blindaj puternic de tir 9 sau de 10. Aici mi-am dat seama că nu pot să ajut acel T29, deoarece am în față acea rocă din partea dreaptă. Așa că m-am mutat pe aici. Brusc am observat că este un tofiș în față. Iar pentru a nu mă spota în momentul când trag, pot să mă mișc cu spatele.
În acest fel nu sunt spotat de către inamici în momentul când trag. I-am mulțumit lui T-29, dar din păcate a fost distrus de artileria inamică FV-304, dar la rândul ei și artileria inamică FV-304 a fost distrusă de aliatul meu T-43. Mă mut în spate și trag în acel inamic, bineînțeles că nu sunt spotat, deoarece m-am folosit de acel tufiș din față. E o tehnică veche pe care tot o folosesc de ceva timp. Da, aici nu mai e nevoie să mă mut în spate pentru că e prea departe inamicul. Aici eram un pic în impas. Nu știam dacă să merg în față, să ajut pe T-43 pentru a-l distruge pe VZ sau să mă retrag. Am ieșit din siege mode, m-am dat cu spatele, dar totodată mă uitam și la T-43, așa că m-am hotărât să merg în față pentru a fi în raza galbenă acel inamic. Am activat siege mode, crezând că VZ face push inamicul respectiv. Din păcate nu a vrut. Așa că într-un final mă hotăresc să merg în spate pentru a apăra baza. Totuși mai sunt doi inamici în față. CS-53, dar văd că s-a dus ca să reseteze baza lor, deoarece MT-25 cucerește baza inamică, dar mai e Skoda T-40, încă nu a fost spotat. Opa, uite-l aici. Trebuie să intru în siege mode, dar se pare că baza inamică a fost cucerită. Consider că a fost o luptă destul de bună, însă nu e nimic spectaculos, pentru că jucând cu acest tank UDES-03 o să dai destul de des 2-3 mii damage pe luptă. Am dat aproximativ 3700 damage, 3 tankuri distruse, iar cu creditul am ieșit pe plus pentru că am cont premium. Hai să termin acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!